Bună dimineața! Suferi de anxietate, de cervicală, de orice durere. Folosește plasturi fototerapeutici și toate problemele tale se vor ameliora. Nu o să mai ai niciun fel de probleme. X39 regenerează celula stem. X49 lucrează pe sistemul cardiovascular și musculatură. Eu îi folosesc de 2 luni de zile, mă simt extraordinar de bine. Mănânc de toate, beau apă cât mai multă. Deci apă, plasturi, apă. Nu au contraindicații, brevetați, patentați. Nu trebuie luați puși la orariu, îi punem dimineața și îi dăm după seara jos, 12 ore, ținem 12 ore acești plasturi. Eu vă spun sincer că îi pun dimineață și îi dau a doua zi dimineață. Jos că nu am nimic. Dacă eu consum 4 litri de apă pe zi, nu am nimic dacă plasturii rămân pe corp. Că uit să-i dau jos. Dacă vă doriți această terapie cu plasturi fototerapeutici, lăsați-mi un mesaj și eu vă pot ajuta să faceți rost de ei. Vă mulțumesc și vă doresc o zi bună. V-am pupat!